Salut tuturor, oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Survival Games. Ui, da, de Survival Games. Nu, de Survival numai. O serie de Survival, da. Ce nu că nu pot începe și eu intru, da. Și vă mulțumesc foarte mult că s-au strâns la videoclipul anterior cu Skywars un like. Deci dacă mai pun eu încă un like se strândauă. Și vă mulțumesc foarte mult, dar eu nu o să mai pun like-uri la videoclipurile mele, fiindcă asta e nașpa. Încă pe aici, să zic mate, da. Da, și haideți să începem. Stai să mă pun și eu pe mai bine aici. Pe că se vadă bine. Să mă aud bine eu. Mai bine zis. Ok, m-am scaunat aici în vârful copacului, uite, se coboară. Uite, să încăpem lemnul ăsta, rapid. Ok, o să fie episodul, fiecare episod o să fie de 10 minute, că nu mă las. O să dureze foarte mult dacă îl fac de 20 de minute să le editez. Multe altele, să nu se încarce acolo. Cred că avem și un pămișor. Yay! Uite că e și aici în pământ. Yay! Da, și v-am promis că o să pornim seria asta de survival, sper că să vă placă. Și că din lemnul ăsta o să facem crafting table și bață. Căutăm noi locul de casă unde se așa mai perfect. Ok, haideți să ne facem un topor, rapid, spargem asta și luăm lemn. Bun. Trebuie să luăm lemn de ăsta mai frumos. Ce tare, lemn frumos. Da, lemn frumos. Te pui pe shift, mă, omule. Nu te pune pe shift, mă. Nu știu ce-mi schimb de Steven, nu mai mă lasă să-mi schimb skin-ul meu. Cred că știți și voi din anterioarele episoade. Deci, că nu prea avem loc de casă pe aici, la loc mai frumos, așa cu mine, curat. Mai multe floricele aici. Oh my god, uite aici, ce se întâmplă? Mai multe floricele aici, cum puteți vedea. Ok, nu uitați de like. Mă bucur foarte mult că nu-mi dați un like, frate. Când am un abonat, mă iau de cap. Mă vorbesc la balcon. Când am aici. Nu, iepure, ce faci? Ce faci, puraș? Da, e puraș, că e mine. Uitați și iepuie. Dar cum pot să crezi? Uite cum e. Hai să căutăm și noi locul de casă. Că nu fain. Trebuie o mină. Că nu e așa frumos. Dar n-a, era ceva, da. Uite, pe aici poate fi ceva mic. Spunat că a murit aici. Uite, pot fi acolo. Să ne facem de masacrul în piață, dacă tot avem aici o vedere. Și aici. Asta. Îți mulțumesc, floare. Îți mulțumesc, floare, foarte mult. Fiindcă de ce faci asta? Hai mă, sare jos. Nu pica jos. Ce pici jos? Jos. Da, jos. Na, jos. Ce nu pot să fac niciodată? Nu știu ce. Ce nu s-a făcut în năcopul? Hai, tati. Hai să luăm piatră, tati. 1, 2, 3. Ok, hai că luăm tricubul și luăm așa un târnăcop de piatră, că nu prea îmi place ca să sparg acest târnăcop. Adevărat. De repede. Mamă, ce faci mine cu asta? Da, pe încă am avut multă plată pe frate aici.
Să mor eu din nu am avut multă plată. Ziceți și voi dacă n-am avut multă plată. Ok, hai că mă duc să o iau pe asta. Fac. Nu vreau să fiu criminal în acest episod, nici nu avem nevoie de mâncare, suntem dați pe pi. Spun măcar dau not și trecem apoi să ne vedem să avem câteva lucruri. Am câteva lucruri. Dacă găsesc pe mine funcționează de găsesc. Să nu stau să-mi fac mina mea, că aici nu-i ca Minecraft de pe calculator, îți faci o mină și găsești. Aici poți să-ți faci dita mai mina că te bagă să iron și cărbun, da, pop. Aia e lapis la voi. Poate că aici. Cred că e aici ceva. Eu nu văd nimic de mă tot duc aici. What? Nu sunt cu mapa. Da, aici ne facem casa, avem mină frumoasă. Aici bine, mă. Hai că o să facem o casă mai frumoșică. Trebuie geamuri și de alea. Știți, bă, mă. Știți, bă, mă, cum să nu știți, mă, că nu sunt casă mapă, dacă aici ce e, mă, să mergem mai încolo. Ce poate fi dacă mergem mai încolo. Avem și nisip aici. Și lacul, perfect, fraților, aici ne facem. Perfect. Ce va fi casa. Bun, am pe mine, bani. Bun, hai să facem casa, campia. Aici. Fix aici. Ok, hai să ne punem lucrurile să facem și noi. Adică nu avem nevoie de furnal deocamdată. Hai să facem lemnul ăsta rapid ca să ne apucăm de casă. Ok, bun, hai să vedem toate de lemn. Hai să începem să fac. E destul de mare. Mamă, facem prima așa mai mare, mă. Mai știți, bă, mă? Să nu știți, bă, mă. Tot e măcoare de aici, puteam merge. 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Hai să facem acum, să nu avem tot. 1, 2, 3, 4, 5. Bun. Bun, mă. Bine. Să facem noi un model așa mai frumos de căsuță. E unul foarte simplu. Mai ceva bine aici, că am numărat greșit eu. Ori. Da, cred că am numărat greșit. Nu o să fie că mare de mine. Ok, cred că este bună, așa nu știu ce să zic. Dacă punem aici, da, fac ce nu pot să pun lemn, pic, ia și cubul ăla pe loc. Deși am lemn în mână, nu mi-a luat pe ca un lemn, gata. Bun, ok, hai că nu ne folosim noi de secură de piatră, rapid. Ok, ne-am făcut o secură de piatră și să trecem să luăm copacul ăsta de aici din lângă casă, că arată foarte urât. Și nu vreau să arate urât. Adevărat. Jingle bell. Ok, oameni buni, o să-mi dau pauză, fiindcă este foarte urât. Ok, filmăm de 9 minute și n-am făcut nimica. Ok, chat-ul. Ok, uitați, spuneți chat-ul. Să mai filmez 2 minute, o să opresc filmarea, că v-am spus prea mult de editat și nu.
Ok, și voi nu-i mai frumos. Nu-i mai frumos așa ceva. Sunt un supraviețuitor. Rezist incredibil, oameni buni, incredibil. Incredibil, haide repede. Poate că voi juca și off camera. Poate că o să jucăm și multiplayer, nu știu. Scuzați-mă, vă rog. Un cam prea sumină. Și asta. Hai mă, de ce nu mere? De ce nu mere? Cine pornește? De ce nu mere? De ce? Place faza asta, place. Ce place. Uitați ce frumoasă este această căsuță. Nu știu de ce avem o floare la noi, dar noi da. 3, 2, 3, perfect. X egal, nu știu. Scuzați-mă că mai vorbesc eu afară, dar nu. Ok. Bine. Ok, ce n-am făcut bine. Trebuie spart și făcut pe geaf. Da, fungă. Ce n-ajunge oare, domnule? Uitați-vă și voi, Doamne! Facem noi asta. Uitați. Băga mea cioacă în tine, bă. Băga mea cioacă. Să știi, na. Cu manită când bag cioacă. 3. Și ăsta. Ok. Punem și ușa. Și 3. Egale. Ce nu? Uitați-vă. Păsare. Na, las. Ok, oameni buni, atât a fost cu casa. Aceasta a fost casa. Atât am creat noi din ea. Mai trebuie făcute geamuri, alte chestii. Da. Dacă vreți, apăsați un like. Eu zic că arată bine, nu? Da, haideți să zicem. Dacă vreți, da, eu o să continui. Dacă se strâng un like, deci un like să se strângă, please eu. Dacă se strânge un like, o să postez încă un video. Și nu știu cine tot îmi da like. Da. Și nu știu, ne vedem. Nu știu, cred că mai postez un videoclip în această seară. După ce dat video ăsta o să mai postez. Da, bun. Na, eu am fost Florin. Vă salut. Pa, pa.